Astăzi suntem la... Astăzi suntem la Le Premier. Încercăm faimoasele New York Rolls. Un rol costă 15 lei și le găsești aici doar în weekend. Suntem alături de expertul nostru în dulciuri. Ești pregătită, Ana? De-abia aștept. Haide! Doamne, cum arată! Ce avem aici? Rol suplu cu caramel sărat, pistic și ciocolată. Cu care să începem? Aromele și-au ales degustătorii. A mea a fost cea mai norocoasă, evident. Facem încălzirea cu ciocolată și stingem cu fistic ca la carte. Și dacă vrei să faci o aroganță, poți să te arunci la caramel sărat. Mamă, cât de bine arată torturile astea. Și prăjitura asta, spuneți-vă în comentarii cu ce seamănă. Au arome pentru toate toanele. Sunt geniale, merită toți banii. Ne-am plecat cu o tavă întreagă. Grăbiți-vă să le prindeți la Le Premier.